Nu merge. Gata, l-am pus. Bine, v-am regăsit și astăzi încerc să-mi pun telefonul și să mă joc Capra din Ohio. Ok, e perfect așa, nu? Tu o să te presupun că ați zis da. Totul e bine, n-am nicio problemă. Bine, și vreau să fac o casă. Și casa va fi în turnul ăsta. Deci, pur și simplu, uitați, asta e casa mea aici. Și eu voi decora. Fain frumos. Și mai sus am încă una. Și după mai am și acoperiș și sunt șmecheră rău. Și mai am aici niște capre prietene. Ce faci, fată? Eu n-am făcut nimic, Eu n-am făcut nimic. Sunt o capră care a evadat. Nu-mi zic că am mai jucat. Și că pun o fată să cânte. Doamnă, eu vreau să salvez. Am murit, doamnă. Respirație gură la gură. Nu vă uitați ce fac. Respirație gură la gură. Am murit, doamnă. Gata. Am reușit să o fac la loc. Nu. Îmi verifică scutul, uite. Vezi ce frumos e scutul meu. Aoleu. Ia vină tu încoace, dă-te. Dă-te, bă, să crească verișorii, dă-te să crească, dă-te să crească. Dă-te să crească fain frumos. Cresc fain frumos aici merișorii, cresc și alte plante. Eu mă distrez cu punga asta de aur. Stați un pic, că aici e închis. Intră pe geam, spargem geamul, gata. Asta. Ia haide, putai sau ce-i fi. Nu știu de ce am zis putai ca la un om. Minecraft, vreau să mă joc Minecraft. Respirație gură la gură. Acum îl fac, acum. Am zis gură la gură. N-am făcut nimic, domnul domnișor. Gata, am mâncat niște iarbă înainte. Da, nu mai fac respirație gură la gură niciodată. Uite scutul. Mi s-a blocat scutul. Eu într-un fel mă bucur, că chiar nu-mi plăcea scutul ăla, să l-am pe spate mereu. Nu-mi zic că mi-ia. Nu mi-ia, e. Bine, am dat cu destulă putaie de aia. Femeie? Tu nu ești femeie. Unde e o femeie frumoasă? Știu eu unde e o femeie. Alo, doamnă? Cântă și mie la flori. Așa trebuie, ai înțeles? Bine. Să nu vreau. De ce? Că nu vreau, nu place. Îți dau cu sabia asta. Vezi sabia asta? Asta vine la tine. Bine, hai, treci. Așa trec oamenii, așa. Cântăm. Gata, nu mai vreau. A primit o sabie în cap. Dar care, mă, ăsta să cânte? Sau trebuie noi să... Haide!
Sau trebuie noi să behăim? Cum behăim? Stați că nu am dat drumul la sunet. Gata. Să mă dau cu jelly. Telefonul filmează, e bine. Ce se aude? Am uitat că am dat drumul la sunet. Mă uit în oglindă să nu greșesc. Gata. Nu întrebați, nu m-am dat pe toată fața. Nu, m-am prefăcut. Oricum nu am gelul ăsta. Mai avea doar pentru buze. Iau. Miau. Miau. Căprițe, haideți, puteți scăpa. Puteți scăpa? Mere. Măr, au să merele. Nu mai am măr. Mai unul. E așa foame. Nu în viața reală, nu. În joc și trebuie să mănânc ceva urgent. La capra asta nu-i place fumul. Deci e mai greu că nu-i place fumul. Îmi place mâncare de oameni. Dacă mergem la un restaurant. Ia, mi-am dat și puțină benzină să mergem mai repede. Asta e ce cred eu că e. Un grătar. Nu, aia e un grătar. Am luat și foc, sunt energizant, dar tot îmi e foame. Uite, mă sting. Alea e un bună. Ia stai că era un bună, da. What? Mamă, ce horror e asta. Gata, am deschis. Haide, intrăm. Cred că trebuie să intru pe cealaltă parte. Îți bagi joc de mine. Hai, mă! Cum intru? Mi-e foame. Porci. Hei, porcule. Vino și du-te, noroi. Adică în murdărie. Doamnă, și mi s-a presupus să fac bine azi. Au. Astăzi mi s-a zis că primesc un trofeu dacă fac bine. Doamnă, nu mă mai fă. Mi s-a zis să bag porcii în țang. Asta mi s-a zis. Nu fac eu nimic. Nu, asta mi s-a zis. Să bag porcii în țang. Bă, da, ăștia ne simțiți, nu intră în țanc. Bă, intrați în țanc. Nu te un pic mai așa. Gata, nu intrat. Tu nu mai mirosi ce îmi trebuie, da? Uite, pupați-mă, faceți ce vreți aici. Da? Te-am sunat de 5 ori. Scuzi, dar făceam video.
deschis ușa. Scuze, dar a venit mama, mi-a zis că doarme când eu i-am zis să facem noaptea albă. Mamă. Ce s-a întâmplat? Arde totul, arde. Domnule, sunteți bine? Stați să mă omor și eu să-mi dau foc să fac toate treburile. Nu trebuie să muriți, nu trebuie să vă sacrificați. Ieșiți, n-aveți ce să căutați acolo în lumea flăcărilor. Trebuie să te stingem, domnule, cumva, dar nu știu cum. Să te duc undeva în apă. Te-am și pe tine. Știu eu. Benzină. Regret oamenilor, dar nu pot să vă sting altfel. Altfel nu pot să vă... Ia benzină, că te stingi. Ia că te stingi cu benzină. Un canal ia foc. Deci capra asta nu vrea să se repare. Și nu știu de ce și mă enervează. Am găsit. Deci uitați-vă ce vreau să fac. Aripile le vreau. O avem aici pe o mamaie. Aripile. Gata, am găsit aripile sau ăsta. Băi. O fac prințesă direct. Roz, prințesica. Eu când zic prințesă, eu nu glumesc. Roz, că fetele n-au coarne. Încălțăroare. Ghetuțe roz. Doamne, câte. Banana. Yo. Porc. Girafă. Ăsta e un rinocer, un pește, un ou. Așa, mă. Hai. Deci am un rucsac. În spate. Nu.
M-am prins, deci am un rucsac. Bine, sunt cea mai... Stați un pic, am văzut aici o mapă. Aici mă duc, gata. Ce e acolo? Mister. Ce fac, fratelo? Ce? Gata, am rezolvat. Nu trebuie să merg acum. Să nu vă uitați la ce nu trebuie, da? Că am roche. Unde mergem? Unde trebuie eu să merg acum? Uite acolo. Chiar dacă am zis că nu mai ajung. Curcubeu! Curcubeus, curcubeus! Ăla e de mâncare? Mama! What? Un măr de aur. Asta-l mănânc eu mereu. Mi-am dat putere. Wow! Gata, aici e casa mea. Uitați ce frumos. Nu mai mergem acolo. E prea frumos aici. Bine, bine, da, mergem. Nu vă panicați că nu mergem, am venit doar. Dar ce era frumos acolo? Găurică! Următorul episod va fi cu Dors. Și o să joc singură. Din păcate sau din fericire. N-am murit ca prea bine, e bine. Dar unde am dat-o? Aici, în casă? Nu știu de ce mă mir așa. Deschide ușa! Pe bune. Să intru pe geam. Nu știam ce vrea să-mi facă mâna aia. Bine că am atins eu mărul de aur, că acum mi-a prea are aici sau aici o mână. Sau chiar aici sau aici. Sper să nu mă ating unde nu trebuie. Da, nu avem să merg. Hopa! Stați, fraților, că mi-a căzut camera. Cred că mă omoară, mama. Mă omoară. Mamă, și m-am chinuit atâta să pun telefonul ăsta să stea. Nu. Din păcate aici se termină episodul. Pa, pa! Ne vedem la Dors. Să mă cereți la prieten. Mă cheamă o mâm cu literele mici. 2017.